În vlogul de astăzi, eu și cu Daniel, tata zbâr, Da. urmează să... Până nu se termină vlogul ăsta, ia bătaie. Dacă era Dunărea? Dacă era Dunărea! Urmează să facem ore de muncă neplătită. Da, să reparăm un pic Ca să mașinuța asta. reparăm mașinuța și pentru ca pedeapsă la ce am făcut, nu? Păi numai atâta. Adică stai și te uiți la mine și asta zici că ai rezolvat cu pedepsa. Păi fac și eu lucru aici, numai să am ce. Bă, murim de foame cu tine. De foame murim cu tine. perfect. Avem nevoie de un papagal. Te-ai mai adus. Deci tu ești papagalul. When they see me floating, they gonna be hating. Și unde dai cu steluțele norocoase la țintă? Unde? Unde dai cu steluțele norocoase la țintă? A, Acolo da. e un papagal. Du-te și adu-mi papagalul. Ce e ăla? Du-te mă că găsești ceva lângă steluțe. N-ai cum să... Da, bine, că acum... Mai repede, hai că am nevoie de un papagal. Și tu nu ești bun. Deci, un papagal, doi papagali. Am doi papagali acum. A, When they see me floating. Ce facem acum? Îți place cum arată mașina asta? Eu un aspirator trebuie. Nu, curățăm acolo. Îți place cum arată mașina asta? nu. Nu îți place? Haide să o demontăm. De ce ți-am cerut papagalul? Să-i dăm cuțitul jos să putem să-i scoatem motorul. Hai că încerc eu. Nu trebuie să încerci tu că tu stai mâinile. Corect. Spune ce încerci tu. Acum încearcă tu. Am. Cu mâna, cu mâna, Cu mâna? da. Dă încolo de vecine, 10. Dacă era Dunărea? Dacă era Dunărea! Bun. Nu-ți trebuie aia. Nu? Nu-ți trebuie. Nu-ți trebuie aia. Scoatem de aici frumos, au căzit șuruburile. Scoatem motorul așa frumos de Știi tu aici. cum să rezolvi chestia asta aici? Uite și tu, o facem toată. Uite, aici avem o curea, aici avem un motor. O curățăm frumos. Acum, asculți din nou. Merge așa frumos și în stânga e o pensulă într-o cutie. Lasă-l, mamă, să se ducă să ia pensula. Trebuie să mă duc eu dacă eu m-am oferit. Păi e vlogul lui. Hai mai repede că chiar te iau la șuturi. Ai venit azi cu pensula? Curățăm un pic motorul. Asta este sufletul mașinii. Da, după aia. Asta e sufletul mașinii, ca să zic. Păi el s-a născut obosit. Cheltuie banii aiurea? Ia auzi, și mama ești că ai cheltuit banii aiurea. Cred că până acum toți vă întrebați de ce am putut eu cheltui banii aiurea, ce am putut face așa de greșit. Eu cu iubita mea am fost în vacanță în Grecia, iar din păcate un pic am cheltuit mai mult decât trebuia, să zic așa. Iar când tata zbâr a aflat de lucru că eu îmi bat un pic joc de bani, pentru că atunci chiar mi-am bătut joc de bani, a vrut să-mi dea o mică lecție. Pot să spun că după teoria pe care o să vedeți, chiar mi-am învățat lecția. Iar ca să pot să recompensez cumva paguba de a lăsat acolo, puteți să vă cumpărați huse cu codul GAVLOW. Pentru că acum dacă cumpărați 2 huse, mai primiți încă 2 huse gratis și mai aveți și o mică reducere cu codul GAVLOW. Păi el știe că ne-am chinuit ca să ajungă unde e Andrei acum. Toată lumea nu vede decât... Nu mai zic ce. De asta n-avea nevoie. Momentan nu. Asta trebuie să curățăm asta. Ia dă-mă aia încoace, că ai zis că dacă ne trebuie. Dă-mă aia încoace. Așa. De-abia te miști. Nu, știi că rup șuruburile, stai calm. Dă-mă șurubelnița. În cruce. Așa. În cruce, celălalt e în cruce. Aia e în cruce mică. Nu, e dreaptă. Caută una în cruce, mai mare. Aia Nu, nu e e bună. mică, e mică. Trebuie o mare aia. E la mine în buzunar, stai. E la mine în buzunar. Te mai ambala. N-ai spus și tu. În vlogul de astăzi, eu și cu Daniel, Eu n-am apucat, credeam că mă mori. tu ți-arăt acum ce trebuie să faci, dacă vrei să mă ajuți. Deschide asta, nu? Nu, dacă tot am desfăcut-o și strângem? dacă tot, nu, mă aștepți. Asta e să mai iau un telefon să Îi filmez. desfacem asta de aici acasă. Lasă stai aici, că ți arăt eu ce-i faci. Ca să nu te încurce cătarea. Așa, asta aici, asta aici. Acum, tu frumos aici, frumos, așa, cu motura și cu pensulița și cu o șurubelniță, o curezi, tată. O curezi, toată mizeria asta o arunci aici, uite. Sau într-un făraș. Uite, avem sacul de gunoi acolo. O iei ușor cu mânuța, te uiți la... Nu pe iarbă, bă! Bă, nu pe iarbă, bă, că doar ce-am pus semințele. Și acum trebuie să scot asta. Ușor, cu mânuța. Cu mânuța? mânuța? Da, bagă mânuța. Vrei să-ți dau mânușele? Da. Nu am. Cu mânuța. Hai că nu te umpli de... Ok. Ia-le cu papagalul. Da? Băi, cum n-am, mănânci cu papagalul? Ia ușor așa, cu mânuța, așa. Așa? Așa, da? Și le pui în sac. De ce, ți scârbă? Dacă îmi puneai mâna pe paharul de șampanie, era bun, da? Uite așa, uite, strângi tot, ușor, ușor, uite așa. Tot strângi, tot.
curăț frumos, da? Uite așa. E iarbă, nu e... S-ar putea de aici, ți-e frică de șobolani. Nu știu ce e mai bun prieten cu ei. Hai mai repede că te bat. Vorbesc serios, te bat. Tot. După care cu pensulița asta, care ți-am dat-o, uite aici. Ia uite, ia uite. Ia uite. Înțelegi? Ia uite. Ai priceput? Ia uite. Bă, lună vreau să o văd. Bec, lună. Deci nu vreau să văd gram de mizerie. De-aia ți-am spus, pune-te acolo, muncește că eu gândesc acum. Ba, picioarele. Bagă-ți-l. Jigăraie totală. Uite, mă. Uite, îl vezi? Nu mai avea gram de vaselină. I-am scos garnitura. Avem vaselină aici. Vaselina vasilică. Și băgăm niște vaselină la rulmentul, minune. Ia uite. Ăsta e noroi sau iarbă aici? Unde? De toate. Lasă că nu te mănâncă, nu te mușcă, nu te mai ambala așa, că nu mori. În viața mea n-am făcut așa ceva. Dar înveți acum. Crezi că e ușor la zbur? Nu. Păi, Credeam că vin să fac clipuri la Mobilfox, da. păi nu prea ți-es. Cum nu ies fain. Sau nu ies. Nu ies așa cum ar trebui să iese. Deci eu nu mă mai mut din față de la asta până când nu vii și îmi dai bani. Să stai mă, ca să cred că este capă. De ce nu mergi să le faci și tu din când în când? Eu? Da. Păi eu am făcut și Da. eu am demonstrat că fac și că pot și că știu. Mai demonstrează și tu. Ieri am cumpărat cu ăsta la ceva doamnă din Kaufland care avea cancer cumpărături. Păi, vezi? Și săraca imediat începea să plângă de fericire și una chiar am luat la două bătrânici și cealaltă bătrânică chiar a început să plângă. Păi, mai sunt și oameni care sunt amărâți. 900... Nu care sunt ca mine și ca tine. Înțelegi la ce mă refer? Da. După aia o bătrânică ne-a dus la ea acasă și ne-a arătat toate alea ale ei. Adică mai sunt și oameni amărâți care nu prea au posibilități. Da, așa e. Cum avem noi. Și totuși muncim. Spune-le la oameni, uite. Muncesc, da. Păi da, trebuie. Acum să încerci. Să muncesc. Nu, să speli o parte din păcatele care le-ai făcut. Oamenii nu știu despre ce e vorba. Am greșit, mă, și de-aia sunt aici. Da, am greșit și nu o să mai greșesc, zic. Am greșit și nu o să mai greșesc. Și nu o să mai greșesc, așa, Nimic. încet, așa. Încet și de-aia... Dăm, mai ai pensula aia, dăm puțin pensula aia. Iar acum am venit să îndrept lucrurile și să mă pun la lucru. Să încercăm să îndreptăm lucrurile. Să încerc să îndrept. Uite, e și Cleo lângă tine. Mă ajută șolobanul în viață. Șolobanu. Șolobani ești tu, mă, nu e pisica mea. Ce faci, mă? Mă ajuți, mă? Ne. Înainte a fost până la noi în apartament, în vizită. Păi ea vine și ea. Vine să vadă ce faceți. Tu mai puțin, ai început cu figurile. Aia e problema la tine, nu că n-ai fi băiat bun. Ai început cu figurile și tu nu știi că figurile costă. N-ai aflat până acum. De-aia să aici mă dau de mâna asta, dar nu mai pot. Mai dai, trebuie să fie totul lună. Deci lună, cum îți faci tu duș? Așa trebuie să o facem și pe ea. Uite, mă, vezi? Șolobanul e în spate la tata. Vezi cum stă șolobanul? Da. Șoloban ești tu, e fetiță. Șolobancă? E fetiță, nu e șolobancă. Uite, vine să mă ajute. Vezi? Ea știe mai multe decât tine. Îți vine să crezi. Ea care nu știe nimic. La valieră e pornită. Dacă nu e pornită, vezi ce bătaie îți dau. Nu e pornită. E pornită? Așa, mai departe. Maică-ta, de-abia aștept să mă întâlnesc cu maică-ta și cu taică-tu, să-i spun cât ești de praf. Asta numai dacă veniți și voi cu... Păi, ei nu știu să vină la București sau care e problema? Da, nu cred că vine taică meu. De ce? Nu știu, nu prea are timp liber să vină. Deci n-are timp liber, numai eu am timp liber. Ia o șurupleșniță și dă-i pe acolo prin găurile alea. Șolobane? Cu mine sau cu măța? Nu mă, tu, dă-i prin găurile alea cu... Dar eu tare cred că ce-am făcut, am făcut degeaba. Nu, de pomană, nu degeaba.
Oprește și mie apa. Ce? Îmi oprește și mie apa. Da, da. Mare prostești. Vorbesc serios, mare prostești. Bă, fii atent, te rog frumos, tu nu vezi când mergi? Uai, ce m-am udat pe cur. Păi dacă ești fraier, m-ai udat și pe mine. Eu chiar n-am făcut nimic și tu m-ai făcut fleșcă. Ești capabil să cureți asta așa ușor. Da, da, da. Așa. După ce cureți asta, dăm cu apă, da? Uite așa, ușor. Haide, iei de aici și după ce dăm cu apă, da? Haide, Deci prima dată ușa, uite așa, cu uite mâna, așa. acum cu râșnița. Haide, hai, curăță că mai am de făcut alte chestii. Încet. Uai, dar ce e asta? Bă, dar ce dăduși cu apă și pe lavalieră și pe... Dar ce e asta că mă taie pe laterală? Folosește-o încet. N-ai Pe mine- alta. Nu, uite așa o ții. Uite așa, ții așa degetul și o ții de aici așa. Ia. Deci până la urmă facem vlog. Nu ești bun de nimic 24 de ore. Cam așa ești tu acum. Deci dacă nici chestiile ușoare nu poți să le faci, atunci... Da, ăsta, Da, paharul de moet nu te tăia. Te întreb și eu, nu, ca fapt divers așa. Nu te zgâria un pic. Nu te zgâria nici pe gât așa sau la buzunar. Cum ai gândit-o tu? Mamă, ce șmecher sunt eu. Dacă vrei să le lași pe ăștia în vlog, le lași. Dacă nu, nu le lași. Noi aducem în discuție. De ce ești tu aici? îmi asum, le las. Păi, spune-le din nou la oameni. Sunt aici Sunt aici cu Daniel cu Daniel pentru că am greșit. am greșit. Adică ei m-au povățuit să nu greșesc și să nu fac Ei m-au figuri. învățat cum să am grijă de bani, Așa. iar eu n-am avut. Și tu ce ai vrut? Figuri. Figuri. Și ai aflat că în viață figurile costă. Tot timpul. Și acum le plătesc. Păi, nu știu dacă mai poți să le plătești, că am discutat. Am bătut cuiul în zid. Tu faci fapta bună, ai scos cuiul din zid. Dar gaura a rămas. Ai înțeles? Umplem noi cumva. Na, e greu. E greu, gata. E foarte greu, nu mai e cum să... Nu ți doare mâna de la ăla, care zi-mi aia pe Nu. lateral? Uite ce frumos se curăță, uite. Atunci fac eu cu apa, nu? Nu faci tu cu apa că tu mă uzi. Nu te uit. Nu Dacă te ești tragi, capabil, nu. Uite. Te-am pus să faci un lucru, nu poți să-l faci. Te-am pus să faci o chestie, nu poți să o faci. Păi ce să fac cu tine? Decât la distracție? Nu avem ce să facem cu oameni la distracție. Nu ne trebuie oameni la distracție. Zici că muncesc, că fac, că... Nu prea muncești. Nu prea ești ce trebuie. Spune-le la oameni. Îmi place să dorm până la prânz, să muncesc cât mai dar puțin. m-am trezit la ore ok zilele astea. Păi că ai fost aici, acasă, la cât te trezești? Tot așa. Cine îți face patul? Da, sincer, Nu mi-l fac. nu ți-l faci. Înseamnă că ești leneș. Gata. Omul care nu-și face patul e leneș, dar de spălat te speli, cafea o bei sau ce bei. Da. De mănânci. Dar patul nu-l faci. Păi și atunci nu ești ordonat. Ai înțeles? Da. În viață trebuie să fii ordonat. Că dacă nu ești ordonat, ești dezordonat și atunci nu știi. Voi cred că ați uitat că la 100.000 de subscribers mă vopsește zbâr blond în cap. Și nu uita să dai un like, un share, un subscribe. Și nu uita, acum mai nou, nici nu vine să cred că zic asta, dă un pic de hype points la clipul ăsta, pentru că e real de mult mă ajută. Te rog frumos. Ce soare fain e afară. Văd. 2, 4. 1, 2, 2, 4. 2, 4, ca la teatru. 1, 2. Și alte 2. 1, 2, 3, 4, ca la teatru. De să dau și eu la o manivelă. Ce Uite aici așa, hai, uite așa, învârte în el. Acum e Dani, strâns sunt bine? eu curios. Zi. Cum e să ai atâtea case, atâtea mașini? Am muncit pentru ele. Te-ai obișnuit? Da, și chiar am muncit. Să știi, eu sunt unul din oamenii care chiar muncesc. Ne mai trebuie 2. Dacă te-aș pune să asculți, cred că n-ai ști. Deci asta, uite așa trebuie să faci. Uite așa. Dar știu să ascult.
cred. Deci trebuie să faci cu ăsta până te taie. Dar tu nu știi să dai la 45 de grade, că ăsta trebuie ascuțit la 45 de grade cuțitul. Deci asta trebuie să-l facem să taie iarba. Uite, deja a început, uite, dacă dai așa ușor cu mâna, dai cu mâna așa cum ți arăt eu. Tragi spre tine. Aici. Vezi cum te agață. Uite aici, fă aici. Nu mai fac, mi-e frică. Înțelegi? Deci, așa trebuie să lași puțin. Se aude și când sufli. Știu. Deja eu îl simt la mână. Uite. Ca să înțelegi ce zic. Uite aici. Vezi? Uite. A tăiat. Vezi? N-a rupt. Vezi? Uite. Da. Uite aici. Uite. Ce spuneam ție. Deci trebuie să fie tăietura dreaptă. Tu stai la casă? Da. Și cine strânge iarba? Taica mea și eu. Și tu? Rar. Ce înseamnă rar la tine? N-am mai întors de anul trecut. Păi și asta înseamnă rar? E anual, nu e rar. Da. Deci o dată pe an. Deci nu tunzi iarba. Da. Zic, greșesc? Da. Așa. Îți place să fie iarba tunsă. Vezi cum te prind. Sper că nu se supără părinții tăi pe tine, că te mai ating, te mai alea. Ei te-au bătut? Te-au semnat de unde la aici așa? Ce ai făcut? în gură. Ai picat în gură? Încă când aveam 5-6 ani. Ia treaba ai mei. Deci trebuie să înțeleagă că glumim, nu te bat. Că dacă te bat, oprim camera, te bagă în casă și te bat. Și după aia ieși, Laurențiu, n-am nimic. Dar de ce mergi așa strâmb? Am dormit prost azi noapte. Și de ce ai semnele ăștia pe tine? M-am barberit cu pisica și m-a zgâriat. Ajută. Cine îți editează vlogurile? Eu. Tu? Și când facem polizatul ăsta, pui și tu o melodie. Să nu vadă oamenii când frecă. Cealaltă parte nu taie, nu? Sau și toate taie? Are două părți. Deci asta. Aia nu, aia e partea din spate. Asta aruncă iarba. Vine iarba pe aici și o aruncă și o bagă în coș. Și de aici are lăsată chestia aia și are un ventilator și suflă aerul ca să-ți o bage în coș. Cum credeai că intră iarba în coș? Avem doi roboți aici care o strânge repede și o bagă acolo în coș. Nu știu. Dar lumina în frigider știi cum se stinge? E un pinguin. După ce închizi ușa, vine repede, apasă pe buton, stinge lumina. Când deschizi ușa, el vine repede, îți aprinde lumina. E un pinguin acolo. Ca să nu te întreb cum cheamă pe nevasta pinguinului. Cum o cheamă? Pinguriță? Pinguiniță, mă! Și pe nevasta cangurului? Canguriță! De când știi glumele astea? De o viață! De când eram ca tine. Se vede. Păi da. Se simte. Noi facem emisiuni educative. Le arătăm la oameni cum se montează, cum se demontează, cum se curăță o mașină de tuns iarba. Între timp ce educăm un prunc. Păi da. Și Educi. în același timp să te educ că ai greșit. Nu. Dacă era după mine, te țineam fără mâncare și fără apă 5 zile închis aici, ca la pușcărie. În harul ăsta, mă. Nu, 4 zile. Ai cheltuit 400.
Da, Ăla-i. păi așa, păi de nu altfel nu simți. Să-l întrebi pe Andrei. Când și-a luat permisul și-a bușit mașina după o lună, cât am muncit ca să o reparăm? Și nici nu s-a dus la mare. Că nu i-a mai dat bani, că i-am spus, banii i-am cheltuit să reparăm mașina. Da, A, Peugeot? da. Ne-a bușit pe joc. Era vina lui? Da. La vremea respectivă mergea cu... Nu mai era cu poliția. Mergea cu... Acum 10 ani. 17. 9 ani. Mergea cu amiabilă. Începuseră cu amiabilă. Că dacă nu era cu amiabile, neacordare de prioritate, îți lua și permisul. Amiabile, adică dacă... Adică să înțeleg părțile și nu mai ajungi la poliție. Înainte, când greșeai și nu stăteai la stop și făceai accident, îți lua și permisul, că era neacordare de prioritate. Da. Da. Vreau să pui Șostakovici când... Ce aia? O melodie. Să o cauți. Șostakovici. Când pui ăsta. Poți să pui și Richard Clayderman. Ești și tu om? Vrei o gură? Nu, păi om erai și când ai cheltuit 400 de euro. Bă! Așa tata. Ia-l tata, auzi și tu că ai greșit. Vezi? Tricoul meu! Da, ce crezi? Ia întreabă pe Monica câte tricouri i-a rupt. Ia să o întreb pe Monica. Monica, câte tricouri ți-a rupt Cleo? Ia, de curiozitate, lasă-l tata. Gata. Dă-i să guste și Dă-i Nu să- dau nimic. Șolobanii factory. Nu lăsa tata. Nu lăsa, deci ia-l tata de gât, ia-l. Mușcă-l cu dinții de gât, așa. Unde-i papagalul, mă? Nu, sare. Unde-i, mă, papagalul? Mă, unde-i, mă, papagalul? Bă. E aici. Nu lăsa tata. Deci, tata, vreau să văd. Așa, tata, urcă-te pe el, mănâncă-l. Muncesc cu șolobanul în spate. la sfârșit să-i dai puțin așa. Numai să guste. Nu mănâncă. Nu, numai să... Nu, tata, nu. Tata, nu. Cleo, tata, nu. Te rog. Lasă-l, că e și el rău. Uite. Vezi ce șoloban avem. Văd! Tu m-am pe mine! Dă-mi o bucățică, rupe așa, dă-mi o bucățică. Puțină, că nu, dacă nu-i place, nu mănâncă. Așa? Da, e curioasă, ia mă, ia. Place? Înghețată nu mai mănâncă, niciun model. Înainte mânca și înghețată. Wow, băgași ghearele și în mine. Ce m-a zgurat aici? Păi, dar tu ce crezi? E să prinde cu ghearele. Ia să urcă în copac, nu a văzut și... Dă-te așa, nu pot. dă-te așa, clemă albă. Aici avem o clemă albă. Ai văzut-o? Uite, asta e clemă albă. Aha. Băi, nu mai stai în asta că rup plasa. Și n-ai achitat nici datoriile care le ai. De ce Aripa ai datorii? comandat-o când pleci. Cum ce datorii? Păi aripa la trotinetă? Să mă că îmi dai, fac comanda și când fac comanda îți dau cardul să mă plătești. Aripa de la trotinetă, ai făcut o varză. E gol cardul meu. Mai că da și cu tai, că tu plătești cu cardul lor. Păi nu trebuie să-ți plătești datoriile. Și asta ce facem, mă? Conectăm motorul la automatul care pornește și oprește mașina. Dani, Ia zi. dacă ai alege cine să plece, Așa? dacă ar fi să plece cineva de aici, să nu se mai întoarcă niciodată, cine ar fi, eu sau Mâța? Tu. Ah. Deci îți dai seama, ai gândit prost. De ce? Cum să spui că păi pleacă Andrei și rămâne Mâța? N-ai înțeles. Cum Da? poți să faci comparație între tine și Mâța? Eu îți stai un deget pentru Mâța aia. Dă carcasa. Șulobanul ăsta. Dă carcasa aia, albastră. Ușor. Ușor, care șuruburi. Da, pentru șurubanul ăsta pleci tu. Ea nu pleacă. Ai înțeles? Și proastă alegere ai făcut. Că am întrebat. Cum te gândești tu că E mai importantă chestia Mâța. asta.
Pisica ca șolobanul? Da, pisica e mai importantă decât tine. Și decât Andrei în același timp. Pune-l pe Andrei. Să aleagă între cățel și tine. Să vezi ce alege. Hai mă, chiar nu cred că alege câinele peste mine. Hai să facem o probă. Fii atent. Stai, îl cheamă la aici, la cameră. avem vino încoace la cadru că am o contradicție cu șolobanul ăsta al mic. Avem cadru imaginea, vino încoace. Fii atent. El îmi pune o întrebare. Hai aici să te vezi. Și ia fii atent, așa să te vezi. Fii atent. Mă întreabă el pe mine, dacă ar fi să plece cineva din curtea asta, de cine ți-ar pare rău? De găvlău sau de pisică? Cine zboară din prima? Stai. Tu l-ai întrebat asta? Da, uite-te și tu. Clar de tine că ești om. Așa, și la tine te întreabă, dacă ar fi să plece găvlău sau unul din căței tăi, cine ar trebui să plece? Hai că-s curios. Dintre toți trei? Doar... Deci, ai renunțat secunda următoare la el. Cu șoajele. Ai înțeles? Au câștigat animalele în favoarea ta. Nici măcar nu m-ai întrebat dacă ar fi să omor pe unul, are doar să plece pe... Da, Ce face mă, pugul ăla al mic? Ce mănâncă? Tu știi să mănânci. Da, vezi? Vezi cum a gândit-o. Bravo! Deci te-am închis pe toate. Deci ai venit cu niște întrebări. Ai venit cu niște întrebări care nici nu trebuie. Pisica sau el? Cum să credă că l-o prins pe el? Da, ia fi atent. Întreabă pe Deni. Să vezi dacă ne urcăm după tine. Da, bravo! Ia chiar urcă-te! Ia urcă-te în pomă să vezi dacă încercăm să ne urcăm așa de curiozitate. Ce zici? Știi că stai acolo până mor de foame. A? Pisica te sorca ea. Pisica? Chem pompierii ca să o dea jos. Nu, deci acum n-ai ales bine. Sunt animalele noastre de companie, ca să zic, care nu le putem înlocui și așa gândește fiecare deținător de animal de companie. Fii atent, hai. Asta se bagă aici, pe gaură. A intrat, da. Asta se dă mai încoace. S-o fi întrebat pe Deni chestia asta. Cine pleacă, Andrei sau căței? Zici tu care zice că... Da. Păi vrei să spun eu? Cine pleacă, Monica sau pisica? Monica, da. Să-ți ia sau pisica? Nu avem, cum să spun, nu avem termen de comparație. Mai trebuie 2 șuruburi după ce le pun peste. Ai obosit un pic. Da. Nu te mai răzma pe aia ca să rupe. Deci nu ești bun de muncă. Ai zis, hai să facem, uitați-vă, dragi urmăritori ai lui Gavlău. Dați subscribe la Daniel pentru că Gavlău numai vorba. Uite-te. Bă, îmi pierzi iară șuruburile. Nu te țin capul picioarelor, ce-ai? Am stat foarte mult cu picioarele în poziția aia. Nu are nimic, și eu cum stau. Pe scaun. Și mai sunt și bătrân și bolnav. Cum bolnav? Sunt operat la spate. Da. 2 șuruburi, alea 2 șuruburi. Alea 2 șuruburi. Dar nu poți să iei unul și unul. Îți dau scartoafe în cap. Ce zici, mai merge? Cum nu? Încă cum? Deci ar trebui să meargă, nu? Eu îți garantez că merge. Eu sunt sigur că merge. Păi dacă am lucrat eu la ea, cum să nu meargă? Am lucrat eu la ea. Ai dreptate. Ești și meseriaș, cunoscut. Ești cel puțin marcă de mașină. Asta e pe aici. Și-o închingi acolo undeva, nu? Mai sus. Mai sus cu una. Așa. Șaiba. Șaiba. De ce se pune șaiba? Ca să stea șurubul, nu? Nu. Ăsta e material moale, ăsta e material tare. Și când se strânge,
îl deformează și punându-i șaiba, nu îl mai deformează. Am știut, dar n-am vrut să zic. Celălalt, dar vezi să nu pierzi șaiba, ia șaiba în mână. Trebuie să îi dai cu ciocoflenderul. Trebuie să o dai cu gheții de la. E vaselină, ca să lunece ușor șaibea. Nu trebuie să pui materialul moale. Celălaltă bucată. Cred că mai sus. Nu e la a doua, al tăi drumul, că știu eu. La a treia, că am semne. Ai înțeles? Avem semne. Și cum ne dăm seama dacă pornește? O băgăm în priză. Ah. Păi da, îi montăm și restul. Acum, dai puțin de ea în față. Treaba astea, nu? Da, da, stai să le facem și pe astea. Pe exterior se pun, da? Da. Ce te făceai tu fără mine? Găseam pe alta. Ai înțeles? Ia uite că sunt acolo. Dacă îi spuneam la ungurul mă ajuta mai bine. Aici avem un șurub mic și cu asta. Asta se bagă așa și se pune șurubul în gaură. Uite. Ce zici, o să meargă sau nu o să meargă? Sigur mere. Trebuie. I-am pus și șurubul la manivelă. Asta reglează înălțimea. Adică coboară sau nu mașina în jos. Da? Ia uite. Da. Dăm ultima clemă. Lasă-o la mine. Ultima clemă. Așa. Ține de el, ține de el să nu se strice. Atât. Am scăpat. E speriat. Trebuie puțin aia, nu? Iulița. Și gata, deja să avem firmă. Așa. Băgăm firele pe aici frumos, pe la agățături. Să nu le prindă, să le taie. Da? Și asta se bagă în priză. Păi, cam Ce, cum treaba vedem e dacă terminată. mere sau nu? Da. Strângem sculele frumos. Aducem priza aici, nu? Eu uite acolo priza, vii cu ea încoace ușor. Haide. Da, aia e priza. Hai, dăm să vedem. Ia să vedem ce am făcut. Merge sau nu merge, se aude bine, nu se aude bine. Se aude prost, nu se aude prost. Sul verde s-a aprins. Se apasă pe butonul roșu și se dă manivelă. Și mere? Se aude bine? Perfect se aude. Asta am reparat-o. Asta priza jos. Ok. Mai avem coșul, minune. Care și ăsta are probleme. Și trebuie să-i punem al nit. Nit, ce înseamnă la? Nit? Ăștia sunt nituri. Pac, pac, pac. Vezi? Ne ducem să căutăm să vedem cu ce reușim să-l facem. Ați văzut ce sculă mi-am tras, a? Ia vedeți. Mă filmez din tavan. Uite aici ai becul. Nu mai e becul. Opa, am dat cu telefonul bec. Așa, haideți să vă scot pe balcon ca să fiți la aer curat, să înțelegeți. Hai, voi primi. Așa, mă. Ce e esențial după ce ați văzut acest vlog cu mine și tata Zbâr, da? Băi, în prima dată, cadrul ăsta este foarte ciudat. Sunt într-o poziție foarte ciudată, așa când mă uit în sus la voi. Nu o să intrăm în detalii. Trebuia să vă spun despre lucrurile importante. Lucrurile importante sunt următoarele: like, share, subscribe. Share. Share-ul pe ăsta, gura am pasat. Îl mai prind aici, normal, că îl prind cu postere. Vedeți că vă scopă. Așa. După aia, ce ar fi tare, ar fi să dați niște puncte hype. Ar fi
fenomenal. Stai că un pic vă așa de tavan. Ce ar mai fi superb? Cel mai important lucru. Uite, acum telefonul meu este foarte sus. Dacă ar pica, n-ar păți nimica. De ce? Pentru că are husă de la Mobilfox. Deci asta ar fi cel mai important, să vă luați husă cu codul Gavlo. Și o zi frumoasă în continuare. Turururu, turururu, ruru.